Și eu mulțumesc la rândul meu tuturor voluntarilor și oamenilor care au făcut posibil să ajungem acum, să fim atât de mulțumiți unii cu alții. Aș vrea să vă spun foarte pe scurt acum, dacă sunteți interesați să organizați asemenea proiecte cu instituțiile dumneavoastră, cam care ar fi pașii sau ce ar trebui să faceți sau să facă instituția dacă dorește să organizeze un proiect Sandwork. În primul rând vreau să vă spun pe scurt cam care este istoricul nostru la Solmentis cu acest program de sprijin emoțional. Noi ne-am început activitatea cu Sandwork în noiembrie 2013 și de atunci până acum am desfășurat 8 proiecte de sprijin emoțional prin Sandwork Expresiv. Avem deja 7 parteneri care ne-au fost alături în aceste proiecte. Fundația Mia's Children, Organizația Umanitară Concordia, Asociația Ana și Copiii, Policlinica Medis din Câmpina, Direcția de Protecție a Copilului sector 6 București și Direcția de Protecție a Copilului sector 4 București și SOS Satele Copiilor. În aceste 8 proiecte am avut 85 de beneficiari până acum și suntem mândri că am instruit și am avut alături în echipă 51 de voluntari. Voluntarii nu trebuie să fie specialiști în domeniu. Dacă sunt specialiști, cu atât mai bine, dar nu este obligatoriu. Orice adult care este disponibil în momentul și are o oră pe săptămână de oferit acestor copii poate participa ca voluntar. Rezultatele, așa cum le-ați auzit, o să le spun pe scurt. În primul rând, nivelul de agresivitate al copiilor s-a dovedit că scade după un asemenea proiect. Cel mai mare beneficiu însă este acela că un copil care beneficiază de Sandwork Expresiv dezvoltă în timp o relație mai bună cu el însuși și o relație mai bună cu ceilalți. Acest mod de a relaționa mai bine cu sine însuși și cu ceilalți a fost observat în toate proiectele din toată lumea. O să vă rog, dacă se poate, să faceți puțină liniște, pentru că mă concentrez mai greu cu acest pământ de final. Să facem o pauză dacă e cineva care vrea să trecem. Mulțumesc. Și alte progrese care au fost înregistrate sunt raportate de personalul de la școală. Deci copiii au înregistrat progrese mari în ceea ce privește rezultatele lor școlare și capacitatea de a se concentra. Ce punem noi la dispoziție? Deci Solmentis pune la dispoziția instituțiilor care doresc să organizeze astfel de proiecte pentru beneficiarii lor materialele necesare, instruim voluntarii și supervizăm proiectul. Practic, cineva de la noi vine și asistă la fiecare sesiune. Voluntarii îi putem instrui, fie că îi și selecționăm noi și instruim, sau putem veni și instrui voluntarii din instituția respectivă dacă își doresc să lucreze cu copii. Acest al doilea mod este mai de dorit, pentru că în acest fel ne asigurăm și continuitatea proiectelor într-o instituție. Ce este important să știe potențialii noștri parteneri? Ce trebuie să facă ei? Trebuie să pună la dispoziție un spațiu necesar desfășurării activităților. Așa cum ați văzut, este vorba de o sală suficient de mare, în care să încapă minim 8 persoane, adică 4 copii și 4 voluntari. Acesta e numărul minim pentru a constitui un grup de Sandwork. Pot intra și 10 copii și 10 voluntari dacă e un spațiu mai mare. Trebuie să ne asigure un spațiu unde să depozităm aceste materiale pe durata lunilor cât durează proiectul și să selecționeze beneficiarii. De asemenea, potențialii noștri parteneri trebuie să știe, atât și potențialii voluntari, că un asemenea proiect durează în medie cam 5 luni. Deci, timp de 5 luni, în fiecare săptămână, se vor desfășura sesiuni de lucru expresiv cu vizite de Sandwork în acea locație și voluntarul trebuie să vină în fiecare săptămână. Voluntarul lucrează de-a lungul întregului proiect la aceeași lădiță cu același copil. Bun, asta am vrut să spun. Acum, dacă aveți întrebări pentru Eva Pattis sau pentru Solmentis, suntem la dispoziția voastră. Vă mulțumim foarte mult și așteptăm să vedem ce să se întâmple după această conferință.
Mulțumesc. Dar sunt întrebări, vă rog. Bună ziua! Dumitru Mariana mă numesc și aș vrea să fac o întrebare. N-am înțeles, am venit un pic și mai târziu pentru care îmi cer și scuze, dar n-am înțeles cine face interpretarea la jocul copilului. Copilul povestește sau voluntarii care stau acolo interpretează ceea ce este o metodă de lucru non-verbal, deci nu se interpretează nimic. Pur și simplu ne bazăm pe capacitatea de autoreglare a psihicului și pe acest proces de joacă liberă pe care îl desfășoară copilul în mediză. Deci nu se fac interpretări absolut deloc. Atunci când interpretăm, cumva toată activitatea noastră cerebrală merge pe scoarța cerebrală și părăsim cumva corpul și zona de emoții, ceea ce nu ne dorim în acest caz. Mulțumesc foarte mult! Ce li se explică copiilor? Sunt curioasă despre dacă acestora li se spune probabil la început că acestea sunt regulile jocului sau cum acceptă ei situația. Cred că o acceptă mai ușor sau mai dificil, dar se supun într-un fel situații și își manifestă în lădiță poate disconfortul dacă există acesta. Mulțumesc. Copiii nu se supune, nu vrem să-i supunem. Dimpotrivă, vrem să fie cât mai liberi. Li se spune de la început că se vor juca, fiecare în lădița lui, și că sunt niște reguli, anume că trebuie să facă liniște, da? Deci trebuie să se joace fiecare în liniște și să nu scoată nisipul afară din lădiță. Dacă pe durata unui proces sau unui proiect copilul nu vrea să mai vină, încercăm să respectăm dorința copilului. De obicei, dorința lor este să vină și uneori spun că nu vor să vină din alte motive. Dar în orice caz, noi insistăm și noi forțăm să se joace într-un anumit fel. Deci regulile sunt liniște, fiecare la lădița lui și nu aruncăm nisipul din cutie pe jos. Acestea sunt cele 3 reguli. Mă referam la voluntar, la prezența acestuia. Cum îi se explică lui? Acceptă pur și simplu că acesta e procesul la care aparte, acesta e jocul, astea sunt regulile, cineva stă și ce face? Se uită la mine. De ce se uită la mine? Care e chestia? Adică e ceva care e... Copiilor li se spune pur și simplu că vor intra într-un spațiu unde vor avea fiecare lădița lui și în dreptul fiecare lădiță va fi un voluntar care va fi acolo pe durata întregii ore de joacă și care stă și se uită. În casă, cum se explică? Nu prea întreabă. Te ajută. N-am avut așa probleme cu situația asta. Nu știu, dacă ăsta este spațiul care se dedică de la înțeleg că pe unii inhibă prezența voluntarului, dar până la urmă rolul de fapt este benefic și îl percepe și copilul. Pot să spun, ca să încheiem această discuție, că niciun copil până acum nu a solicitat ca voluntarul să părăsească încăperea. Deci s-au obișnuit cu asta. Mulțumesc. Da, mulțumesc. Bună seara! Bună dimineața! O întrebare pentru cine poate să răspundă. Spunea doamna că copiii schimbă și ei mediul. Reușesc să schimbe, într-un să vindece, practic, fac așa am înțeles. Și sunt curios cum, ce efecte s-au observat și asupra adulților care nu participă la proces, adulților din comunitate. I can give you a small
individual example and then maybe a bigger example of the whole community. The individual example would be a mother where the child has been the product of a rape, so she has always rejected the child, a girl. Pot să vă dau două exemple, unul individual și unul mai general. Unul este acela al unei mame care avea un copil care rezultase în urma unui viol și această mamă și-a respins tot timpul copilul. And the child, of course, behaved as a rejected child, aggressive, not nice, really difficult for everyone. Și copilul se comporta ca un copil respins, agresiv, dificil. And she did the Sandwork at age 9. Fetița a participat la 9 ani la un proiect de Sandwork. And then she began to take care of herself. She just take care of her bodily expression. She improved in whatever relational ways. And at a certain point, the mother realized she had a nice daughter. So it was the first time, the child has to change, and the mother said, oh, now, this is maybe worth relating to. It's not that bad girl which I always thought. Și ca urmare a procesului de Sandwork, fata a început să aibă mult mai multă grijă de ea și să relaționeze diferit cu ceilalți. Și mama pentru prima oară a realizat că are o fată drăguță și că poate că este un copil cu care merită să ai o relație. Și astfel relația lor s-a schimbat. So slowly a relationship was built between the mother and the daughter from the daughter. Și astfel o relație nouă a început pornind dinspre fată către mamă, între mama și fată. And the other example is of that whole community, as I showed you in the Bronx. Here, like 4 children in our project had the problem with the sexual assault of a man who lived also in this environment. Alt exemplu este cel al comunității care a trăit în Bronx și a existat un conflict sau o situație dificilă referitoare la un pedofil care agresase câteva fete din comunitate. And one child in our project was the daughter of this man who sexually assaulted the other children. Și una dintre fetele care participau la proiectul de Sandwork era chiar fata acestui pedofil care le abuzase pe celelalte fete. So during the project, the smallest child, she was 6, denounced that. She talked to a school teacher about that, and the whole thing came out. And the man left the Bronx in a few hours and was searched by the police. Și în timpul proiectului, una dintre fetele care era victima abuzurilor l-a denunțat. Bărbatul a fugit din Bronx, dar a fost prins de poliție ulterior. But what has really impressed us that the other mothers, they were not aggressive with the wife of the man and with the father, with the daughter, the one who was the daughter of the aggressor. So there was a new solidarity between the mothers. Normally in such an environment, they would have been expulsed the mother and the daughter immediately. But this was not the case, and I think because of the project, because of that environment, the mothers could show solidarity also with that girl, which was the first victim, and with the mother. Și în această situație, ceea ce ne-a surprins a fost solidaritatea dintre mame, inclusiv cu mama și cu fiica, cu soția și fiica acestui pedofil, pentru că de obicei în asemenea situații familia agresorului este marginalizată sau este acuzată, dar în acest caz s-a întâmplat exact opusul. Mamele au fost toate solidare cu ele și cu fetele lor. And there is another effect on the parents, We don't talk so much directly to the parents, just one meeting at the beginning and one meeting at the end of a project. Și mai există un efect indirect asupra părinților. Nu discutăm foarte mult cu părinții copiilor, doar o întâlnire la începutul proiectului și una la sfârșit. The parents, they make a new experience how the volunteers treat the children with extreme respect.
that what sometimes the parents have never seen. That children are treated with such a respect, with such an attention by the volunteers. Even the parents don't see the sample, but around them, before and after, they see a new respect which they never thought one should have with a child. Și ceea ce se întâmplă cu acești părinți este că ei realizează și văd pentru prima oară cum alți adulți tratează copiilor, îi tratează pe copiii lor cu foarte mult respect. În cele mai multe cazuri este prima oară când acești părinți văd că copiii pot fi tratați cu respect sau că ne putem purta și altfel cu copiii sau că altcineva, alți oameni adulți pot trata copiii cu atât de mult respect. And of course these parents themselves have never been treated with respect, so they also learn this through the children. You know, this was examples why also the adults can change through the children. Și pentru că nici acești părinți nu au fost niciodată tratați cu atât de mult respect, și ei se pot schimba sau pot beneficia de o transformare, văzând cum copiii lor sunt tratați cu respect. We have done it not with premature children, but with children with physical problems from birth. And we have done it with children with, how you call it, lateral... S-a făcut, dar nu pentru copii prematuri, pentru alți copii cu diferite probleme de la naștere, probleme, dizabilități fizice și pentru copii cu puză de iepure. But of course, I can imagine would be absolutely efficient also for premature children. I have some children, premature children in my private practice, but it would work also in Sandwork. Asta este, de fapt, ideea funcției de autoreglare a psihicului. Când toate condițiile interioare și exterioare sunt potrivite, psihicul se poate reorienta singur și relua în calcul sau reorganiza experiența traumatică. Plays done by Catholic systems with different disabilities of the children. Some of the children cannot walk. They have never been outside their whole life. They have illness which is called crystal skin, yeah, for instance, for those children, yeah, and they have different disabilities. Also, some blind children, and also we give them only a few figurines, but also with the Sandwork. So they have very nice results out with those children. S-a lucrat cu copii cu diferite dizabilități, nu în România. În România nu am avut astfel de proiecte. Și în cazul lor s-au înregistrat rezultate interesante. With mental disabilities, the same? I don't know what kind of mental abilities, but of course, you know, we need to adjust the method, you know, in a very practical way, you know, for some children. For instance, we have a project in an oncological department of the hospital, and there, of course, the sound has to be antiseptic
you know, and you have to be very careful what, and everything has to be very clean. So you have to adjust it, but on a very practical level. On the method itself, there is not something needed because it's so, how can I say, it's always the child, it's child directed. Always the child chooses what he will do or not do. So it cannot be done any harm if you don't stimulate something, you know, as in maybe some therapy, trauma therapy, which should not be done. Mai vreați să Și pentru cei care au dizabilități comportamentale? La ce tulburări comportamentale? Disorder. Regula este ca fiecare copil să înțeleagă, să se joace în liniște și să nu scoată nisipul sau să distrugă jucăriile. Dacă un copil poate să respecte aceste reguli de la început, poate participa la un proiect de Sandwork. Instituția selecționează copiii în funcție de aceste criterii de la început. Nu am avut surpriză până acum. Am lucrat cu copii de la 4 ani până la 16 ani, dar cea mai bună grupă de vârstă este între 6 și 12 ani. Adolescenții nu sunt foarte încântați, cel puțin în România. Copiii sunt liberi să stea cât au nevoie. Copiilor li se spune de la început că acest proiect va dura un număr de sesiuni limitat. Voluntarii sunt instruiți foarte bine să nu încurajeze alt gen de relații cu copiii și copiii sunt anunțați cam cu o lună înainte că mai sunt 4, 3, 2 și o sesiune. Iar acești copii care sunt în centrele de plasament sau care sunt abandonați sunt copii foarte puternici din punct de vedere psihologic, care deja au supraviețuit multor tipuri de separări și nu li se întâmplă nimic rău atunci când proiectul se termină. Mai mari probleme am avut cu voluntarii decât cu Nu e neapărat un beneficiu mai mare, dar este o relație nouă, complet nouă, care se construiește pe cu totul alte fundamente. Dacă deja se cunosc, copiii sunt tentați să intre într-un mod de relaționare mai superficial și verbal cu adultul respectiv. Da, așa este. Și asupra voluntarilor și asupra comunității în general, cum am spus. Vă pot spune din experiența mea ce beneficii am avut, nenumărabile pot spune pe toate, că am stat prea mult, dar am cunoscut oameni noi, asta e un beneficiu pe care voluntarii îl au, că nu se cunosc inițial și în felul ăsta, având aceleași interese, cunoști oameni diferiți. Afli lucruri despre tine, prin emoțiile pe care ți le trezește prezența copilului și jocul lui acolo. Cunoști poveștile de viață ale acestor copii cu care altfel nu te-ai întâlnit niciodată sau dacă te-ai întâlnit, probabil că i-ai privit cu alți ochi. Deci e chiar, așa cum a spus și Ana, o metodă de dezvoltare personală foarte bună și pentru voluntari. Și multe, multe alte beneficii. Dar astea sunt în general valabile. Nu e obligatoriu, da.
foarte mult că ați fost alături de noi și așteptăm pe adresa noastră impactul. Dacă aveți un feedback pentru această conferință sau dacă reprezentați instituții care ar dori să organizeze asemenea proiecte sau dacă doriți să fiți voluntari în proiectele noastre viitoare.